Salut! Astăzi vom vorbi despre blogul pe care îl are sondaj.md, locul în care persoanele deja înregistrate în sistemul sondaj.md, precum și cele care vor să afle mai multe despre acest sistem, ar putea să se informeze foarte rapid. Este vorba, cum spuneam, despre blogul sondaj.md. Pentru început vreau să spun că adresa de accesare este foarte simplă, după părerea mea, fiindcă adresa sistemului este sondaj.md, un lucru care mi se pare ușor de memorizat, și blogul are aceeași adresă, doar cu cuvântul blog în față. Vreau să vorbesc despre, în general și cu detaliu, despre anumite lucruri despre blogul sondaj.md. Este un blog obișnuit, nimic ieșit din comun, dar trebuie să pun accent pe câteva momente pentru a vă ușura navigarea și economisi timpul care urmați să-l consumați aici pe blog. Pentru a nu căuta sau mai ușor, pentru a găsi mai ușor informația utilă, mă voi referi la bara de navigare, care ne oferă de fapt posibilitatea accesării anumitor informații. Deci avem start, avem instrucțiuni de utilizare a sistemului de chestionare pe sondaj.md și sondaje de opinie. Eu cred că deja din start este clar despre ce conținut ar avea fiecare din aceste pagini, doar cu excepția celei de la început. Start este de fapt acest link. Sunteți direcționat la ultima pagină sau ultima postare făcută pe blog. În cea de-a doua legătură, accesând-o, veți găsi o pagină cu mai multe informații despre sondaj.md. Instrucțiuni de utilizare a sistemului de chestionare. Aici am inclus o informație chiar în capul acestei postări, pe care am considerat că e importantă, ce conține informații generale despre ce este sondaj.md, iar în cele ce urmează sunt informații utile pentru respondenți, adică persoanele care activează în acest sistem. Și după părerea mea, sunt informații care sunt utile respondenților pentru a le ușura activitatea în acest sistem. Nu mă voi referi în special la fiecare din aceste puncte, dar vroiam să atenționez doar că cum această informație poate fi accesată. În cea de-a treia legătură avem o listă de postări care conțin sondaje de opinie. Doar vreau să spun că în fiecare din aceste postări, accesându-le, veți găsi câte un sondaj de opinie. Vreau să menționez faptul că sunt diferite de acele sondaje care sunt generate de către sistemul sondaj. Sunt sondaje mai mult libere, în termeni sociologici mai puțin adecvate, doar vreau să spun că sunt niște opinii, orice persoană poate să le acceseze aceste sondaje și poate să-și exprime opinia vis-a-vis de un sondaj sau altul.
precum toate blogurile, la fel și acesta oferă posibilitatea de abonare prin e-mail și vreau să mă opresc aici pentru a menționa importanța acestei abonări, pe motiv că, deși postările ar putea să fie făcute când se fac, nu întotdeauna sau din lipsă de timp sau că uităm, nu reușim să ajungem la informațiile, ultimele informații care sunt postate pe blog. De aceea există o opțiune foarte bună, abonarea prin e-mail. Blogul sondaj.media nu face o excepție, este o procedură tradițională, doar atât că vreau să spun că, să menționez importanța acestei abonări prin e-mail, dat fiind faptul că atunci când apare o informație, o postare nouă, sunteți imediat informați printr-un mesaj electronic de unde puteți accesa direct această postare și chiar dacă, să zicem, ați accesat cutia poștală peste un timp oarecare, chiar și o săptămână sau mai mult, veți reuși cu siguranță să vedeți acel mesaj care vă va informa despre postarea care a apărut. Acestea fiind spuse, pentru cei care nu cunosc sau ar fi vrut să se informeze despre sau să afle, e greu să găsești modalitatea aceasta de abonare. Din acest motiv am scris o postare în special pentru acele persoane care vor să se aboneze la acest blog și este simplu. În această postare sunt, după cum vedeți, instrucțiuni de abonare prin e-mail și pentru a efectua abonarea despre care vorbeam, e nevoie să accesați acest link, să introduceți în această fereastră adresa electronică, iar mai apoi acest cod să-l introduceți în fereastra de jos pentru a preveni spamul. Mă rog, după aceea probabil știți deja că va trebui să accesați cutia poștală electronică, iar de acolo să găsiți mesajul despre abonarea prin e-mail, să activați linkul ce va fi în mesaj. Și atât. Sper în lecțiile următoare să revin cu informații la fel de utile pentru respondenții înregistrați în sistemul sondaj și astfel să-i ajut să se descurce mai ușor, să profite cât mai mult de acest sistem și să se bucure în cele din urmă de activitate pe care o fac în acest sistem. Acestea fiind spuse, vreau să vă mulțumesc pentru răbdarea care ați avut-o și ați reușit să ajungeți la sfârșitul acestei postări și sper să nu fie inutil